Havă dacă ai băieți, ai putere. Havă dacă ai băieți, ai putere. O, și nu ți-e frică tare. Doamne, atunci când ai de mele, de Madalonicu pentru băiatul lui, pentru Albert, 20 de euro, încă 20 pentru Albert și încă 20 de trăiască familia să-i dea Dumnezeu fericire. Doamne, dacă ai băieți, ai putere. Auzi și nu ți-e frică tăgăle. Doamne, atunci când ai tabela, o, băieție normal ta, Doamne, băieție normal ta. În partea lui Florin, pentru cel mai scump băiat din lume, Narcis scumpului băiat, cel mai frumos copil din lume, pentru toți copiii la toată lumea, am 50 de euro din partea lui Florin. Să-i dea Dumnezeu fericire. Doamne, atunci când ai găbelea, o, băiație normal ta, că dacă ai băieți, ai putere și nu ți-e frică de mele. Băieții mei, băieții mei, au muncit tata pentru voi. Atențiune! Din partea lui Gheorghe, zici Johnny Casinou, pentru scumpul meu, pentru Gabriel, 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 Gabriel! Pentru băiatul lui Negrilă, Dorin, Dorin! Pentru băiatul lui Palancă, băiatul lui Curnatului Venus, băieții lui Curnatului Venus, băiatul lui Elvis, cumnatul lui, copilul lui Strugură, băieții lui, pentru toți invitații 50 de euro să trăiască în familie. Atențiune! Din partea lui Pinceruș, pentru băiatul lui, pentru Mario! Și pentru fianța lui, Narcis! Și pentru toți nepoții lui să-i dea Dumnezeu fericire. Copiii botezați și pentru noi și mari și toți invitații fără nicio diferență, 50 de euro pe celor. Băieții mei, băieții mei, adăcile de Batalondan, în primul rând pentru Florin, pentru copiii lui frumoși, pentru nașii în această seară, pentru toată lumea prezentă, pentru Culai, frățiorul lui, Așu Culai, și pentru Gabi, campionul, 50 de euro să trăiască familia. Și pentru Leo, băieții mei, băieții mei, au muncit tata pentru voi. De la Nicolae pentru Alex Valentin și lor vieții lui, 50 de euro să-i dea Dumnezeu fericire. Să-l aveți tot ce vă
de văd în Vădan, pentru băieții Lionel, George și Claudiu, cei mai valoroși băieți. 50 de euro, mulțumim frumos. Am să aveți tot ce vă doriți. De văd în Suraz, pentru copii botezați, 20 de euro. Pentru copilul Caramela lui Nașu, copilul domnul Dilă, pentru copilul Aten, Nașu Mare, copilul Leo, copilul toată lumea și special pentru copilul îi se dea Dumnezeu fericire, pentru Diego, Simon, urmașul lui Diego, tot pentru Diego și tot pentru Simon. 150 de euro să-i trăiască familia. Dacă ai băieți, ai putere. Și pentru regele lor, pentru Ștefan să rămână. Și pentru cel mai scump nepot al lui, pentru Robert. Își cere mii de scuze. Pentru băiatul lui special. Și pentru Rusu. Băieții mei, băieții mei, au muncește tata pentru voi. O să aveți tot ce vă doriți, of, băieții mei. Odărele să fiți fericiți, și să creșteți fericiți. Eu vă rugăm să ascultăm trupa asta pentru toți copiii la toată lumea. Doamne,